Yeah. Așa m-am apucat de trap, vă ardeam pe tot. Nu-mi plăcea să văd toți fraierii pe internet. Stăteam cu trepă, da să le iau porcent. M-am apucat din glumă și v-am lăsat mană. Vă ardeam pe tot și v-am lăsat amană. Nu-mi plăcea să văd toți fraierii pe internet. Sunt Albert nebun, nu bag femei la produs, am prieteni stat. Nu mă încurc cu bani puțin, le iau procentul 100. Asta e mă ceva nasol. Ei nu scapă dacă se mută. Începutul pentru mine, pentru ei, sunt sfârșitul. Capul la cutie, ăștia-s focalarii tăi. A rămas blocat în ardeam pe tot și așa m-am apucat de trep. Nu-mi place să văd toți fraierii pe internet. Pop, pop, pop. Albert nebunul, ascultați melodia asta că e numărul 1. Vă pup. Ne vedem la următoarea piesă. Vă pup. Băi, băi!